Pasajul Solventul va fi gata în a doua jumătate a anului viitor. Cel puțin asta transmite primarul Timișoarei, Dominic Friț. Ritmul a fost accelerat după ce o bună bucată de timp utilajele abia au mișcat pe șantier. După un an și jumătate de la demararea lucrărilor, stadiul este de aproximativ 25%. Lucrările înaintează la pasajul Solventul, transmite primarul Timișoarei. Se lucrează la pereți imulați pe partea cu calea Bogdăneștilor și dacă totul decurge conform planului, pasajul va fi gata în a doua jumătate a anului 2024. Pasajul Solventul va avea 4 benzi de circulație, câte 2 pe sens. Va fi construit în continuarea căii Bogdăneștilor, care, la rândul se află în șantier pentru modernizare. Pasajul va avea o lungime de aproximativ 87 de metri, va trece pe sub 10 linii de cale ferată, va avea linii de tramvai, trotuare și piste de biciclete. Vor fi refăcute și extinse rețelele de alimentare cu apă, canalizarea, sistemul de iluminat public și vor fi amenajați peste 5.500 de metri pătrați de spațiu verde. Întreaga lucrare costă 132 de milioane de lei, din care 43 de milioane de lei sunt asigurați de Programul Național Anghel Salini.